63 by Adina și Oana Timofte. Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă emisiune 63 by Adina și Oana Timofte. În această după-amiază, ca de obicei, ne dorim să vă aducem vești bune despre voi prin intermediul numerologiei, astrologiei și a informațiilor ghidate divin. Bine, așadar, în continuare, până vom face o introducere, vă invităm să vă lăsați mesaj cu data voastră de naștere pe WhatsApp la 0735 10 22 10 și totodată la acest live, data completă de naștere, și vă vom răspunde pe parcursul acestei emisiuni cu informații care cu siguranță vin către dumneavoastră exact pentru dumneavoastră în domeniul în care aveți nevoie. Tot în această după-amiază am hotărât să vă aducem o noutate. Avem o carte a răspunsurilor, să spunem așa, chiar am ales-o ghidate divin și vă îndemnăm ca pe lângă data completă de naștere să puneți o întrebare care vă apasă în ultima perioadă, o întrebare la care doriți un răspuns. Această carte ne va ajuta să vă ghidăm sub o formă sau alta asupra răspunsului. Eu sunt Adina Timofte, specialistă în numerologie și astrologie, și Oana Timofte, specialistă în numerologie și astrologie, și vă mulțumim că și în această după-amiază sunteți alături de noi și să dăm drumul la treabă. Te rog, Adina. Vreau să le urez încă o dată bine ați venit într-un spațiu unde puterea numerelor, unde înțelepciunea astrelor, să spunem așa, se întâlnesc cu destinul nostru a tuturor, unde înțelegem că acest spațiu este un spațiu în care știința vibrează și să înțelegeți că numerologia și astrologia sunt instrumente pe calea dezvoltării personale și, bineînțeles, fiecare dintre voi, cei care doriți să spuneți gata, astăzi este ziua în care doresc să mă cunosc mai bine, să știu mai bine despre mine, să-mi găsesc răspunsurile la întrebările care poate vă macină de o perioadă, pentru că nu este un an ușor, nu este un an care cumva să ne pună direct pe lumină, ci este un an în care ne trece prin întuneric pentru a vedea lumina. Astăzi vrem să vorbim în această emisiune nu doar despre horoscop, despre cifre, despre număr de destin, ci despre codurile ascunse care ne guvernează viața fiecăruia. Descoperim lucruri interesante și vrem să vă spunem că aici, în această emisiune, fiecare episod este ok pentru dumneavoastră. Fiecare episod din această emisiune este o rampă. Bravo, Ana! Așa că rămâneți cu noi. Apăsați și pe butonul follow pe contul nostru de YouTube Gemenele Timofte. Puteți acolo să vizualizați și să cercetați mai multe contenturi cu privire la numărul locuinței, la numărul de destin, la cum se calculează anumite lucruri, ca să vă faceți o idee pentru cei care abia ne cunoașteți. Vrem să începem acum și să deschidem porțile către lumină prin această emisiune. Încă un episod cu Adina Timofte, specialistă în numerologie și astrologie, și colega mea, și sora mea, și prietena mea, Oana Timofte, specialistă în numerologie și astrologie. Așadar, hai să spunem și numărul de WhatsApp, pentru că cei care ne au pe frecvența 96.9 pot să ne trimită pe numărul de WhatsApp 0735 10 22 10 mesaje cu data completă de naștere și cu o întrebare care este apăsătoare pentru voi în ultima perioadă.
O să luăm dar atunci pauza, Dina, pentru a lăsa răgaz celor care sunt alături de noi și să-și noteze data completă de naștere și ulterior, în câteva momente, revenim. Între timp puteți să distribuiți acest live pentru a face bine celor care au nevoie de răspunsul nostru în această zi. Revenim în 5 minute. Și am revenit și colega noastră Iuliana ne-a anunțat că avem mesaje și o să o rugăm să înceapă cu ceea ce consideră ea, fie pe Facebook, fie pe WhatsApp, draga noastră. Bună ziua! Corina, 6 noiembrie 1971. Probleme locative și profesionale. Mulțumesc mult și toate cele bune. Păi, draga noastră Corina, pune o întrebare, pentru că am zis și v-am anunțat pe toți cei care sunteți cu noi. Astăzi vom folosi o carte pe care o vom deschide și vom da răspunsul conform acestei cărți, da? Așadar te rugăm pe Corina, draga noastră, să pui o întrebare pe WhatsApp și să pui o întrebare punctuală. Dar până pui întrebarea o să mă uit un pic la datele tale și o să-ți spun despre problemele locative și profesionale. Cumva aici la tine se vorbește foarte mult de încărcătură karmică, numărul tău de destin vorbește foarte mult despre încărcătura karmică în relațiile cu ceilalți. Da, atenție, îți este foarte greu să vorbești cu ceilalți, îți este foarte greu să te deschizi în comunicare, cumva ești evitantul și ești persoana care preferă să nu spună lucrurilor pe nume. Anul acesta, într-adevăr, văd descărcări karmice cu privire la o afacere mai degrabă pe partea asta profesională. Ți-ai dorit să începi poate ceva și nu ai reușit. Îți recomand, văd la nivel profesional cumva și situații neplăcute în legătură cu banii, da? Pentru că și aici avem încărcătură karmică. Pe linia neamului tău, nu întâmplător au fost lucruri, certuri, tensiuni în familie despre bani și mai ales despre moșteniri. Acolo s-au moștenit la nivel transgenerațional și la nivel de ADN și este necesară curățare karmică, mai ales pe sectorul banilor. Dar așteptăm și o întrebare din partea ta. Mergem mai departe, Iuliana, cu alt mesaj. Violeta Popescu, bună ziua! Când o să termin de plătit karma de neam? Mulțumesc, Gabriela. Păi, Violeta Popescu, Gabriela, nu înțeleg. Am să vorbesc din punct de vedere numerologii, pentru că întrebarea e prea generală. 23 a 12-a. Oana, lasă-mă să răspund eu un pic la 23 a 12-a 66, când o să termin de plătit karma de neam. Când o să o curățați, doamnă. Adică când efectiv apelați la un specialist sau fie la noi, cei care doriți să vă curățați karma de neam și nu știți cum. Noi, eu, Adina Timofte, specialistă în numerologie și astrologie, și colega mea de radio și surioara mea, pe care o iubesc foarte mult, Oana Timofte, numerolog și astrolog, în funcție de datele dumneavoastră complete, în funcție de ceea ce identificăm ca blocaje karmice, lucrăm câteva luni pe curățări karmice. Nu există o baghetă magică sau nu există o soluție pe care o bem sau ceva pe care să apăsăm și să se curețe karmica. Există un proces. E ca și cum vrem să construim o casă. O putem face de pe o zi pe alta? Nu. Că acea casă se construiește în câteva luni. La nivel de karmă vă putem spune acum ceea ce există acolo. Văd că v-ați confruntat și ați avut situații neplăcute în legătură cu cei apropiați și cu relațiile cele mai apropiate. În legătură cu soțul se identifică aici triunghiuri amoroase,
situații de impulsivitate și neplăceri în legătură cu copiii, multă impulsivitate și foarte multă emoție consumată de către dumneavoastră, pierderi de bani odată la o perioadă ciclică, și acum la dumneavoastră este vorba despre o putere, este vorba despre o moștenire, este vorba despre ceva ce și nu întâmplător întrebați când se va termina plata carne de neam, că într-adevăr în anul acesta o simțiți din toate punctele de vedere și este un an extrem de benefic pentru a face acest lucru, pentru că exact karma de pe neam care se duce în pierderi financiare la dumneavoastră și se pot răsfrânge și în situații de sănătate cu care vă puteți confrunta. Văd că într-adevăr sunteți un om care zâmbește, dar sufletul îi poate plânge, adică cumva ați fost persoana care a jucat roluri cerute de ceilalți în viață și v-ați pierdut pe dumneavoastră. Cumva v-ați autosabotat prin a face plăcere, cum spune vorba românului, ați ținut foarte, foarte mult cont de vorba lumii și acum v-ați dat seama că ați pierdut foarte mult. Este un an karmic și la dumneavoastră, mai ales din punct de vedere financiar. Ați fost omul care ați pus foarte mult accent pe partea asta financiară și nu întâmplător, pentru că ar fi trebuit să aveți un noroc extraordinar la bani și anul acesta văd că cumva se iscă o situație de familie cu privire la bani. Am dat, n-am dat și chiar cu privire la partener. Mergem mai departe, Iulie. ...25/7/1975, vă rog dacă puteți să-mi spuneți dacă se va termina anul acesta un proces legat de o casă. Bun. Având în vedere că este o întrebare concretă, acum pentru Gabi o să deschidem cărticica. Dacă puteți să-mi spuneți dacă se va termina anul acesta. Aici cartea spune să nu vă pierdeți timpul cu acest proces și să urmăriți sfaturile experților. Doamna Gabi Iosub, acestea au fost răspunsurile care le-a oferit prin ghidare divină cartea de care vă spuneam. Adina, dacă vrei să mai adaugi pentru doamna Iosub. Da, vreau să mai adaug că energia sub care se află anul acesta la ea este într-adevăr sub o influență neașteptatului, sub o influență a unor lucruri care pot să se schimbe de pe o zi pe alta, imprevizibil, să spunem așa, un nou conflict care poate detuna, să spunem așa, ceea ce ați planificat dumneavoastră. În schimb, vreau să atrag atenția unui alt aspect pe partea financiară și pe partea de sănătate, da? Emoțional vă consumați extraordinar de mult și mi-apare aici o mică operație. E posibil, nu știu, să fie ceva care să, ori pentru dumneavoastră, ori pentru cineva de lângă. Trecem mai departe, Iuliana. Viorica Dragomir, cum trec peste acest an serviciu sănătate? Puneți întrebări foarte, foarte generale și la aceste întrebări generale vreau să înțelegeți că o hartă energetică completă, acolo se creează un tablou punctual, un tablou în care vedem
care sunt beneficiile perioadei, care sunt dezavantajele, care sunt avantajele, când trebuie să mergem la doctor, când nu trebuie să mergem la doctor, ce ne susține anul acesta, ce nu ne susține. Nu întâmplător doamna Viorica pune întrebarea despre serviciu și sănătate, pentru că, într-adevăr, în 2025, punctele primordiale, ceea ce o să vă deranjeze în acest an, sunt exact munca și sănătatea. Aceste lucruri vin cam buluc peste dumneavoastră și deznodământul va fi unul negativ dacă nu conștientizați că anul 2025 pentru dumneavoastră este un an în care sufletul dorește să se alinieze cu misiunea dumneavoastră. Adică dacă dumneavoastră, prin talentul dumneavoastră divin, trebuie să aveți jobul sau trebuie să activați în medicină, iar dumneavoastră sunteți în construcții sau cu totul și cu totul alt domeniu, sănătatea veți fi pusă, să spun așa, oprită printr-o boală, ca să conștientizați care este drumul dumneavoastră. De asta este foarte important, doamna Dragomir. În cazul în care nu ați fost la un specialist sau în cazul în care aveți o pasiune, care o aveți de foarte mulți ani, sufletul acum vrea să urmați acel drum. În cazul în care nu știți care este misiunea dumneavoastră, este bine să mergeți la un specialist să vedeți, pentru că în funcție de datele dumneavoastră complete, e clar, se revelă acel lucru. Se vede o desconectare între dumneavoastră, deconectare între dumneavoastră și suflet. Cumva trebuie să reevaluați tot ceea ce s-a întâmplat în acest an și să înțelegeți că tot ce înseamnă prietenie, colaborare, comunitate, fericire, trebuie privit și din alt punct de vedere și există o stagnare posibilă aici ca dumneavoastră să existe posibilitatea să stați mult la pat din cauza, nu știu, a unei căzături, a unei afecțiuni de sănătate. Deci se cere o vindecare din partea dumneavoastră, da? Ceva ce s-a întâmplat acum 2 ani de zile, chiar văd, acum 2 ani de zile a fost o situație alarmantă sau poate un semnal așa despre sănătate, mai ales pe partea asta de mobilitate, da? De motricitate. Reevaluați în ultimii 2 ani și o să vedeți că sunteți îndemnată să faceți schimbările de care aveți nevoie. Repet, cei care sunteți acum cu noi, cei care ați intrat acum cu noi, puteți intra pe contul de YouTube Gemenele Timofte, să vedeți cu ce vă putem ajuta noi. Puteți intra pe site-ul nostru oviațănouă.com, să vedeți acolo câteva întrebări care vă pot deschide cumva o altă perspectivă a vieții și să înțelegeți că dacă e momentul să faceți pași către voi, către sufletul vostru, către mintea voastră, către inima spirituală, să vă ordonați din punct de vedere spiritual, este perioada cea mai benefică. Repet și voi spune în această emisiune ceea ce am spus și acum 10 minute, minunile se întâmplă în momentul în care spui da și spui vreau să fiu mai bine. Un proces de dezvoltare și un proces de schimbare a vieții tale durează câteva luni. Dacă doriți să începeți cu noi, aveți numerele afișate pe burtieră, aveți numerele pe social media, atât pe Adina Timofte Numerolog, TikTok, Instagram, Facebook, cât și Oana Timofte Numerolog, TikTok, Facebook, Instagram. Și puteți să ne contactați, să vorbim și să înțelegem pentru fiecare dintre voi ce este mai bine de făcut. Mergem mai departe. Bună ziua, Mihaela, 13/9/1966, sunt șanse să vând casa, numărul casă 28, mulțumesc. Îmi spune colega mea, Iuliana, este suficient să scrieți doar un mesaj și ea le va lua în ordine pe fiecare. Revenim la Mihaela, 13/9/1966, sunt 6 să vând casa. Haideți să vedem cu această cărticică care... Haideți să vedem ce spune cărticica pentru Mihaela. Cărticica te întreabă de ce vrei să vinzi casa.
La nivel de teorie și de verbalizare, pare că, exact, de rațiune, pare că tu vrei să o vinzi. La nivel de suflet, pare că ceva acolo încă mai e de făcut. Cei care, de exemplu, doriți să faceți anumite, dacă nu știu cum este doamna, să vindeți o casă, să vindeți un apartament, pentru o situație anume, să știți că avem programe și pentru aceste situații. Chiar nu mi-aduc aminte acum vreo câteva luni, chiar un an, chiar nu mai rețin, o doamnă din America care se chinuia, cred că de 3 ani, să vândă, de 5 ani, să vândă o casă aici în România și a spus că Adina vin an de an și efectiv nu reușesc să o vând. Sigur pot să mă ajut, sigur pot să, a făcut foarte sceptică, bineînțeles. Am urmat cu ea o schemă de programe pentru vânzare. Mi-a și promis doamna că îmi va da un comision, dar nu l-am mai primit, dar cu siguranță universul mi l-a dat. Și credeți-mă că după cele 3 programe, doamna a vândut acea casă care se chinuia să o vândă de câteva luni. De câțiva ani, scuze. De asta vă spun, dacă aveți o situație de rezolvat cu vânzări de casă, cu vânzări de mașini, cu tot felul de lucruri, avem aceste instrumente care vă pot ajuta în a rezolva situații. Când vine vorba de suflet, când vine vorba de dezvoltare personală, acolo lucrurile stau cumva altfel, pentru că se începe fără doar și poate cu acele curățări de energetice, karmice, blocaje, adică să înțelegeți ce vreau să spun. Să spunem că mă ascultă acum doamna Ionescu și mă sune și îmi spune: doamna, am auzit că puteți să mă ajutați în legătură cu a mă împăca cu iubitul meu, cu soțul meu. Noi propunem și recomandăm mai întâi curățările energetice, ulterior pentru a vedea dacă există nevoia de întoarcere la acea persoană. Pentru că de multe ori luăm decizii impulsive și pe care credem că le-am luat la un nivel de iubire, de sănătate, de divin. Dar după ce se fac acele curățări, credeți-mă că lucrurile în viață se privesc cu totul și cu totul altfel. Pentru că aveți în suflet iubire, sănătate, pace, liniște. Doamna Mihaela, la dumneavoastră, așa cum am zis mai devreme, la nivel rațional doriți să vindeți casa, la nivel de suflet ceva vă blochează și aici la dumneavoastră apar și energia a 2 femei care v-au putut bloca în trecut sau vă blochează în acest proces. În cazul în care doriți un remediu pentru a vindeca asta, cu tot dragul vă așteptăm. Mergem mai departe. Vă rog pentru obstacole. Am de făcut o operație. Cum va reuși? 24 mai 1965, numărul 11. Care ar fi perioada favorabilă? Vă mulțumesc mult și vă ascult cu drag. Pentru perioada favorabilă, doamna născută pe data despre care vorbim acum, sunt calcule mai ample. Vă pot face cu cărticica de care vă ziceam mai devreme la întrebarea da, cum, adică Oana, sunt calcule mai ample, adică dacă doamna dorește o perioadă favorabilă, este necesară o analiză personalizată în care să vă spunem perioadele personalizate pentru dumneavoastră, da? Acum o să vă răspund la cum va reuși. 2 secunde. Cărticica ne spune că veți avea un suport divin. Este foarte important să vă rugați să faceți o rugăciune specială pentru operație. Și mai mi-apar aici îmi puteți spune despre ce operație e vorba, vă rog? Că văd ca și cum ar fi o investiție greșită, adică sigur este vorba despre operație necesară sau ceva doar un moft?
O să luăm o scurtă pauză, Iuliana, și revenim. Între timp puteți distribui acest live și, bineînțeles, în continuare, lăsați-vă data completă de naștere și o întrebare. Revenim. Bună ziua și bine ați revenit. Avem aici un mesaj de la Dana, 21/2/1965. Bună ziua, ce mă așteaptă din 2025 din punct de vedere al energiei, realizărilor financiare, sănătate, cu mulțumiri pentru Adina și Ioana Timofte. La prima vedere, doamna Dana, din punct de vedere numerologic, la primul calcul, anul 2025 pentru dumneavoastră este un an în care nu prea puteți să vă faceți planuri, ca să știți, și ar fi bine să mergeți go with the flow, cum se spune. Dumneavoastră, ca și număr de destin, sunteți o persoană care ar trebui să fiți, cel puțin până la vârsta asta, realizată din punct de vedere financiar. Sunteți omul care ar trebui să fie foarte bine aspectat din punct de vedere al statutului, al unei poziții înalte într-un loc de muncă sau chiar să aveți o activitate independentă prosperă. În cazul în care acest lucru încă nu este manifestat în viața dumneavoastră, există anumite blocaje pe care, sau lecții karmice pe care vi le voi spune așa la prima vedere. Văd aici de pe linia mamei sau a tatălui o autoritate abuzivă care practic ați moștenit-o dumneavoastră și e posibil ca să, din cauza acestei karme moștenite dumneavoastră, să vă fie frică de a vă manifesta autoritatea. Văd o rigiditate emoțională și un teatru pe care îl puteți juca în societate, ceea ce are impact direct cu fluxul financiar în momentul în care mintea gândește ceva, iar sufletul altceva. Acolo la dumneavoastră, în secunda a 2, să știți că banii pleacă când mintea nu este aliniată cu sufletelul. Și la dumneavoastră există și boli reprimate de pe linia mamei. Văd aici bunici sau străbunici, mame, bunici sau străbunici care s-au sacrificat în relații abuzive. Este posibil și dumneavoastră să manifestați acest lucru. O dezamăgire. Acum e ca și cum sufletul dumneavoastră, doamna Dana, plânge după o pierdere, e ceva, suferă sufletul dumneavoastră. Aveți grijă la psihic, pentru că psihicul este mai turat în această perioadă pentru dumneavoastră. În cazul în care doriți să rezolvați acele puncte karmice și moșteniri, care acum le-am spus doar la prima vedere, doamna Dana, cu drag puteți să ne contactați și să le rezolvăm. Uitați un sfat, am deschis și cartea pentru dumneavoastră. Ascultați mai atent. Practicați ascultarea activă, pentru că vorbiți, sunteți o tipă care vorbește într-adevăr și care e mai volubilă. E un sfat din această cărticică să ascultați cu atenție în următoarea perioadă. Trecem mai departe, draga mea. Iuliana. Gheorghe Ghica, dacă mă împac cu tatăl fetei mele, 2/8/1979. Adina, haide, Gheorghe Ghica se va împăca cu tatăl fetei dumnealui. Hai să vedem ce spune cărticica. La fiecare tragere să știți că facem o cruce. Este o perioadă bună pentru a face planul, domnul Ghica. Asta spune cărticica. Dar se pare și faceți o listă de ce ați dori acest lucru. Vă doriți cu adevărat? Este ceva sufletește sau este doar un orgoliu și un ego? Din punct de vedere al tarotului, văd aici certuri, impulsivitate, infidelitate, certuri pentru copii.
atenție, nu implicați copiii, încercați. Vă spun că sunt mamă și e foarte important ca fiecare suflet de copil să crească în echilibru și să nu crească pe lângă certurile și orgoliile părinților. Da? Cu toate că văd că domnul Gheorghe Ghica nu prea ține cont de acest lucru, certuri din cauza copiilor, mă rog, îi puneți pe copii în mijloc, este necesar o balanță, un echilibru emoțional, este nevoie de compasiune, domnul Ghica, este nevoie de diplomație, este nevoie de toleranță și de empatie. Dar într-o hartă astrologică și numerologică a dumneavoastră, într-o hartă complexă, dar în cazul în care doriți, se poate face atât harta dumneavoastră cât și pentru că nu înțeleg dacă mă împac cu tatăl fetei mele, dar întreabă Gheorghe Gica. În cazul, doamna, da, în cazul în care doriți, se poate face o compatibilitate sau să se vadă dacă atât a fost această persoană pe destinul dumneavoastră, da? Pentru că e posibil să fi fost o relație karmică, iar în reîntoarcerea să vă aducă mai multă suferință decât bucurie. Vă recomand pentru dumneavoastră, Gheorghe Gica, pentru un răspuns cert, clar, o analiză amănunțită și concretă. Mesaj de pe WhatsApp, Burdea Alina, 10/1/1977. Soțul are un proces în septembrie, credeți că este cu final bun? Haideți să vedem, data lui de naștere este 24/1/1974. Să vedem ce zice cărticica Dina. Doamne ajută. Doamne ajută. Se va finaliza. Doamna Alina, dați-mi prenumele. Dați-mi prenumele, vă rog frumos, soțului și ulterior voi reveni la dumneavoastră. Mergem la alt mesaj, dragă Iuliana. Vreau prenumele pentru soțul. Da, astea, cărțile de tarot le păstrez pentru doamna Burdea. Lăcrămioara Barbu. 20/4/1969. Am să reușesc să-mi achit datoriile? Haideți să vedem pentru doamna Lăcrămioara Barbu. Din punct de vedere, ia spune tu, Ana, let it go. Cartea spune deocamdată să renunțați la acest gând și adică să nu vă mai încărcați cu această povară și să lucrați la sufletul dumneavoastră, pentru că greutatea sufletească practic vă oprește sau vă oprește fluxul financiar pentru a vă ajuta să vă achitați datoriile. Și văd că în acest tablou al achitării datoriilor, văd că sunteți cumva în legătură cu cineva, adică nu sunt doar datorii de pe numele dumneavoastră, doar pe numele dumneavoastră. Este o adicție, un atașament foarte toxic, nociv cu cineva, de la care, de fapt, din cauza acelei persoane aveți anumite restricții. Și doamna cu datoriile, cărțile de tarot îmi spun că vor exista întârzieri. Pentru datorii, la fel, dacă doriți programe pentru deschiderea de drumuri în legătură cu datoriile, pentru a întâlni oamenii potriviți și să fiți la locul și soluții și să fiți la locul potrivit pentru acest drum pe care doriți să-l finalizați. Avem și aceste programe. Mergem mai departe, Oana. Doamna Burdea Ștefan. Deci Ștefan, revenim la Alina Burdea, da, care întreabă, soțul are în proces în septembrie, credeți că este cu final bun? Haideți să vedem ce spune cărticica despre procesul domnului Burdea Ștefan și dacă se va finaliza cu bine. În cazul în care stați departe de energia trădării, stați departe de a cumva face ciumbuș lucruri,
de a obține ceva pe cale karmică negativă, lucrurile vor merge către o încorsetare destul de negativă. În cazul în aveți oamenii cinstiți și totul este sfătuit divin, da? Cu energie divină, aș merge spre da, dar mai ales dacă aveți un proces, chiar v-aș recomanda să faceți. Am făcut cu foarte multă lume programe pentru reușite la procese și credeți-mă că rezultatele au fost minunate. De asta, doamna Burdea Alina, vă recomand ca să fie un proces și mai sigur, adică procesul acesta să se finalizeze într-o notă favorabilă pentru dumneavoastră, vă recomand să faceți atât dumneavoastră cât și soțul program pentru reușită. Îl văd că se va prelungi până la anul, să știți. Mergem mai departe. Doina Luminița Dorila Radoslav. Bună ziua, 2/6/1969. Vreau să știu dacă îmi cumpăr casă. Aș dori nu voi cumpăra casă, hai. Luminița Dorila, să vedem ce spune cărticica. Doamne ajută. Vă spune să aveți răbdare, da? În următoarea perioadă, în anul acesta, cartea ne spune să aveți răbdare, doamna Luminița Dorila Radoslav. Răbdare și acțiune, pentru că, într-adevăr, dumneavoastră văd că așteptați pe cineva care să vă împingă, așteptați pe cineva, un om de care să vă îndrăgostiți sau un om cu care deja aveți o relație sau pe cineva, o mână dreaptă, să spunem așa. Lucrurile trebuie pornite de la dumneavoastră. În momentul în care există în suflet iubire, armonie, uniune între trup și suflet, între inima spirituală, între tot ceea ce gândiți și într-adevăr să acționați, da? Am calculat numărul de destin al dumneavoastră, doamna Dorila Radoslav. Să știți că, din punct de vedere financiar, ar trebui să stați pe cai mari, da? Ar trebui să fiți pe cai mari. Adică să întrebați acum exact. A 10-a casă, când mi-o cumpăr și în ce țară? Exact, adică aveți un noroc extraordinar de mare pe destin. Înseamnă că aveți blocaje karmice de pe neam, cel puțin văd aici doi frați sau două surori de pe neamul liniei materne sau paterne care au făcut sau certat sau s-a întâmplat ceva acolo și a ajuns la dumneavoastră și ca un blocaj, ca o greutate, ca o tară. Prin a vă bloca sporul casei. Dar să știți că ați venit pe acest pământ să vă bucurați în primul și în primul rând de o familie, de bani foarte mulți și de o casă foarte frumoasă. Acum, dacă doriți să... Dar un noroc atât de mare pe care îl puteți avea, dar într-adevăr vibrația zilei de naștere a integrat în atitudinea dumneavoastră dualitate, indecizie și aveți întotdeauna, se pare, nevoie de un om care efectiv să vă împingă. Dar norocul sunteți dumneavoastră. Aș face, de exemplu, cu dumneavoastră, doamna Doina Luminița, programe pentru activarea norocului financiar. Bineînțeles, mai întâi cele de curățare energetică. Mergem mai departe, draga mea Iuliana, cu mesaje de Facebook. Așa cum spuneam și mai devreme, cei care sunteți pe radio Gold FM, pe 96,9, vă așteptăm cu mesaje la numărul de telefon 0735 10 22 10 cu data voastră de naștere și o întrebare concretă. Astăzi facem ceva mai special, cu o cărticică pe care o deschidem intuitiv și vă vom răspunde la acea întrebare. Mergem mai departe, Iuliana, și îți mulțumesc. Isabela Pintilie, 23/11/1968. Trec cu bine de neplăcerile de la serviciu? Ia să vedem ce spune cărticica pentru doamna Isabela Pintilie. Dacă trece cu bine de neplăcerile de la serviciu. Circumstanțele se vor schimba foarte repede. Asta îmi spune cartea, doamna Pintilie. Haideți să vedem și... și mai îmi spune să urmăriți sfaturile altcuiva. Deci sunteți poate ghidată de cineva care vă influențează negativ.
Din punct de vedere numerologic, aici la dumneavoastră se observă o impulsivitate și o agresivitate, adică reacționați la impuls. N-aș putea spune că sunteți o persoană extraordinar de calmă. De asta este foarte bine să le gândiți mai bine. Văd foarte multă judecată, ați judecat și ați condamnat foarte multe lucruri în această viață la alți oameni, mai ales cu privire la muncă și întotdeauna la dumneavoastră toate lucrurile neplăcute karmice, atenție, sunt exact în mediul profesional, la locul de muncă, cu șeful și cu oamenii care reprezintă de fapt actorii karmici pe care i-ați judecat în altă viață. Sunteți un om al siguranței, un om care nu înțelege spontaneitatea și volubitatea, cum se numește, Oana? Bucuria cu care pot trece alții prin viață. La dumneavoastră lucrurile cumva funcționează altfel. Trebuie să aveți acei stâlpi la propriu și la figurat care să vă asigure următorii pași în viață. Aș recomanda la dumneavoastră programe karmice de curățare, mai ales a tot ce înseamnă originea neamului dumneavoastră, pentru că acolo văd intuitiv că sunt probleme mai ales de sănătate. Pe neam au fost foarte multe probleme de sănătate, mobilitate și cu privire la muncă. Oameni care au pierdut munca din cauza altora, oameni care au muncit și nu au fost răsplătiți pe măsură. Corect. Mergem mai departe, să vă fie de folos. Lăcrămioara Barbu, am vorbit cu doamna Barbu. Bun, haide, dacă tot ai... Operația de tiroidă, că am întrebat Ioana, dar ce operație are? Ok, 5/11/90 pentru fata mea Diana, reușește operația de tiroidă? Bun, să vedem, Doamne ajută, ce spune cărticica, unde o deschidem pentru Diana dacă reușește operația de tiroidă. La ea există niște descărcări care trebuie făcute neapărat negative, dar are niște gânduri negative, are niște... Aș face analize mai în aprofunzime, doamna Barbu, da? V-aș recomanda să mergeți mai în profunzime și e foarte important, dacă e să mă iau după răspunsul cărții, ar fi de recomandat să vi se calculeze, dacă doriți, puteți să apelați la noi, să calculăm o zi favorabilă ei, pentru că din cărticică nu prea mi-a ieșit un răspuns prea favorabil. Iar pe parte de tarot am văzut că cumva va exista o sumă de bani cheltuită în plus pe partea asta de operație. Luați-vă a doua părere. Exact, mai mergeți la un alt medic până să... Poate se rezolvă intuitiv, am primit că se poate rezolva cu pastile. Mergeți la a doua părere. Mergem mai departe. Trimbeanu Cornelia Felicia, fiul meu nu mai vrea să învețe, vrea să se transfere la profesională. Ce se întâmplă cu el? 7/6/2008. Ia să vedem ce se întâmplă cu Alexandru Ioan Mihai. Deschidem cartea să vedem ce se întâmplă cu băiatul Alexandru Ioan Mihai. Doamne ajută! Nu i-a plăcut ceva, e revoltat băiatul, ceva s-a simțit neîndreptățit, a fost un eveniment acolo în familie sau s-a simțit neîndreptățit undeva. Judecat, Oana, a fost, exact. S-a simțit judecat, a simțit că nu mai poate fi el acolo în comunitatea liceului în care se afla. S-a simțit umilit undeva. Dar dumneavoastră ați vorbit cu el, doamna Strimbeanu Cornelia, de ce v-a spus? De ce nu vrea să mai învețe? Cumva, într-adevăr, un eveniment care l-a dat efectiv peste cap, vrea să ia o pauză, vrea să fie lăsat în pace, a înțeles că o nouă perspectivă sau cumva o iluminare, dar vrea bani repede și el vrea repede. Aveți grijă și la anumite vicii. E posibil să
aibă anumite adicții, nu știu, consumă prea mult alcool sau poate alte lucruri pe care nu vreau să le... Cu siguranță apare o schimbare importantă la el pe această perioadă, dar atenție, comunicați cu el și arătați iubire, arătați că sunteți omul de încredere la care se poate întoarce mereu și căruia îi poate spune absolut orice. El practic simte că nu are un om de încredere, e ca un leu într-o cușcă și cumva vrea o schimbare, vrea o altă dinamică. S-a simțit umilit, cineva l-a umilit. Puteți face programe pentru a se restabiliza, doamna Strâmbeanu. În cazul în care doriți, ne puteți scrie pe WhatsApp sau pe mail sau unde doriți dumneavoastră. Sunt foarte multe mame care, dacă cumva ne ascultă acum, chiar am dorit să scrie feedback-ul lor în acest live sau oricând, oriunde pot clienții noștri, mai ales mamele care au făcut pentru copii și au avut rezultate excelente și care ne tot scriu și ne tot spun să vă dea Dumnezeu sănătate datorită vouă și programelor pe care le-am urmat, chiar dacă au fost sceptice la început. Uite, doamna Strâmbeanu Cornelia spune, nu vrea să spună așa este, a fost neîndreptățit. Păi, doamna Strâmbeanu, vă recomand clar programe pentru a se reapropia de dumneavoastră în primul rând și efectiv a înțelege tabloul complet și concret. Vă ofer numărul de telefon a Adinei și puteți să-i scrieți pe WhatsApp 0730 808 077 și scrieți Adine pe WhatsApp, vă rog. Sau Ana, sora mea, 0730 808 078. Bun, mergem mai departe. Uite, 29 noiembrie 77, Anișoara, mă voi căsători anul acesta. Hai să vedem, Anișoara. Am o relație de 1 an jumate și nu prea merge. Hai să vedem, Anișoara, ce spune cartea. Doamne ajută. Ia să vedem și aici. No. Nu, iubita, nu te vei căsători. E un răspuns cert. Dar dacă nu merge, încearcă, e clar că poate fi o relație karmică, poate încă nu sunteți. Haideți să înțelegeți că e foarte important sunt foarte importante începând cu anul 2020 din 2023. E foarte important să ne curățăm acest câmp energetic personal, să ne înțelegem sufletul și să facem acele eliberări de suferințe de pe neam. Dacă nu, credeți-mă că mai ales în 2025 se descarcă de asta. Tu vrei să te căsătorești, relația nu merge. E clar că ceea ce experimentezi tu acum, Anișoară, e practic o relație de pe neamul tău de acum 5 ani, de pe neamul al 5-lea, al 6-lea, al 7-lea, al 2-lea, al 3-lea în spate, ca să știi. Mergem mai departe, Iuliana, cu Mihai. Uite, Miță Munteanu. Mihai, 12/1/1969, soția Mariana, 18/12/69, fiul Ionuț, 14/2/98. Se îmbunătățește relația cu ei și dacă e bine în decembrie să mă mut pe alt continent, în altă țară. Mulțumesc. Haideți să le luăm pe rând. Punem întrebarea și să ne ajute cărticica. Se îmbunătățește relația domnului Miță cu soția și cu fiul Ionuț? Doamne ajută! Să vedem ce spune cărticica. Văd aici anumite regrete. Aveți cineva regretă ceva, nu știu, dumneavoastră regretați, într-adevăr, regretați un comportament de al dumneavoastră. Odată ce se vor elibera și se vor curăța, efectiv, sunt gânduri foarte negative în această casă. Aș vrea și numărul locuinței, dacă ne puteți, doamna Miță Munteanu, să ne spuneți. Domnul Miță Munteanu, numărul locuinței. Văd că cineva a pierdut o sumă de bani la un moment dat și de acolo au fost foarte multe discuții și de acolo cumva fiecare a integrat această pierdere. Nu s-a discutat, nu s-au făcut iertări și cumva a fost punctul de distanțare și de rupere în familie. Toată lumea se simte ca într-o închisoare și legată, adică toți vreți libertate, dar nu știți cum să o recăpătați.
știți că e nevoie de libertate chiar dacă suntem într-o relație, chiar dacă suntem într-o familie. Cumva, în momentul în care vă întâlniți toți, vă simțiți ca niște prizonieri. Dacă mi-ați spune domnul Miță Munteanu și numărul locuințe, v-aș fi recunoscător. Nu întâmplător, doamnelor și domnilor care ne ascultați, îl întreb pe domnul Miță Munteanu care este numărul locuinței, pentru că dacă are o casă cu numărul 1, acolo, această casă va aduce situații neplăcute în legătură cu cine e mai tare, cine e mai slab, în legătură cu cine are puterea și vor exista situații neplăcute în legătură cu sănătatea în sistemul vascular. Dacă avem casa cu numărul 2, acolo există datorii, emoții, dualitate, dependențe și efectiv Și indecizii și neputința de a merge pe cont propriu. Dacă aveți casa cu numărul 3, acolo vorba lumii vă înnebunește și țineți cont foarte mult de ea și va fi acolo o casă cu multă ceartă și bârfe și pe cei care îi primiți, dacă nu au energie negativă, ziua e cam dusă. în cazul în care există echilibru acolo, e o casă unde pot veni bani. 31, eram convinsă, au plecat din casă, m-au părăsit. Și am ajuns și la casa cu numărul 4, pentru că asta este casa energetică a dumneavoastră. 3 plus 1 egal 4, domnul Miță. Acolo au fost încorsetări, au fost limitări, a fost agresivitate, domnul Miță. Puteți să-mi spuneți tot, orice mi-ați spune, acolo a fost agresivitate și cineva acolo a chemat poliția pentru că s-a simțit abuzat. Cei care aveți un număr de locuință 4, 8, chiar și fracturi au fost acolo, a fost ca și cum cineva, nu știu, văd ca și cum o mână ruptă, domnul Miță. E ca și cum cineva a fost lovit și are fractură la mână, dacă îmi puteți confirma. Cei care doriți remedii și pentru număr locuință, și o să continui după domnul Miță și pentru celelalte numere de locuință, printr-o frază, Oana. Cei care doriți remediu pentru număr locuință, ne puteți scrie pe Adina Timofte, numerolog, și Oana Timofte, numerolog, și în funcție de datele tuturor celor care locuiesc în casă, în apartament, în penthouse unde locuiți voi, noi creăm o nouă energie, simboluri susținătoare, un nou spirit, energii care efectiv să transforme acea casă și să aducă un spirit care într-adevăr să vă ajute, nu să vă limiteze și să creeze ziduri între voi și cei care locuiți. Casa cu numărul 5, casa cu numărul 4 o să continui. Probleme de sănătate, divorțuri. Cei care locuiesc într-o casă cu numărul 4 simt că nu sunt auziți și ceea ce verbalizează ei și ceea ce comunică celorlalți se înțelege cu totul și cu totul altfel, pentru că este o energie karmică, oameni buni. Nu, karma, dacă nu este curățată, nu ne ajută, ea vine pe partea negativă să te învețe încă o dată cum să fii stabil, încă o dată cum să muncești mai mult și mai mult. Toată karma adunată de pe neam, dacă noi nu o curățăm, Și într-o casă cu numărul 4, întotdeauna mama, soacra va interveni în relație și vor fi discuții din acest punct de vedere. La 5, casa cu numărul 5, triunghiuri amoroase, ești a doua, a treia femeie sau al doilea, al treilea bărbat, impulsivitate, o casă dezordonată în care chiar dacă faci acum peste 5 minute nu mai găsești ordine. Insomnii, pierderi financiare, ceea ce spunem noi sunt blocajele care pot interveni, da, în cazul în care nu sunteți compatibili cu această energie. Casa cu numărul 6, o casă în care puteți avea probleme de sănătate, în special la glandele hormonale, o casă în care puteți avea inundații, o casă în care sporul casei vi se ia, efectiv, și se blochează și se ia în momentul în care intervin discuții cu soțul, soția sau efectiv se vorbește foarte mult despre responsabilitate în familie și despre iubire sub toate formele ei, bineînțeles ca negativitate. O casă cu numărul 7 îți poate aduce miracole dacă ești pe partea pozitivă sau dacă nu, procese, însingurare, divorțuri, ciudățenii, lucruri ciudate, te simți ciudat, parcă nu te mai poți integra în societate și în comunitate și în familie. Casa cu numărul 8 îți poate aduce autoritățile la ușă, multe amenzi, karmă reîntoarsă, da? Dacă ai făcut bine, ți se întoarce bine, dacă ai făcut rău sau dacă efectiv
ai spus lucruri, judeci, acolo se va întoarce tot ce ai judecat și relații karmice, relații care parcă explodează în acea casă. Falimente, pierderi de bani, datorii foarte multe. La 9, Adina, am ajuns la 9. O casă în care întotdeauna te simți prizonier al trecutului, al neiertării și al lucrurilor din trecut care practic te bântuie. Nu poți să ierți mama, tata, soțul, soția, fostul, viitorul, nu mai contează. Tu trăiești în trecut și prezentul nici măcar nu-l mai... Domnul Miță Muteanu spune nu agresiune fizică, presiune psihică, vor să treacă casa pe numele fiului, fiind coproprietar, mi-au luat banii din cont, exact ce ai spus tu mai devreme, Adina, vis-a-vis de o sumă de bani. Mergem mai departe. Eu spun să domnul Miță Munteanu, în cazul în care doriți să vă putem să fim noi ghizii dumneavoastră și să vă recomandăm programe, să urmați programe cu noi care vă pot rezolva aceste situații, să vină armonia în familie, să vă reuniți ca familie, cu tot dragul vă puteți să ne scrieți pe WhatsApp la 0730 808077 sau 0730 808078. Mergem mai departe la Mihaela Năstase, 4573. Vreau să știu dacă mă voi căsători vreodată. Să mergem la cărticică, Adina. Doamne ajută. Dumneavoastră spuneți verbal că vreți, dar sufletește nu sunteți pregătită. Iar dacă fiul meu, Năstase Gabriel Valentin, se căsătorește, își va face o familie și voi avea nepoței, să vedem și despre Năstase Gabriel Valentin. Aici spune să vă păstrați energia, doamna Năstase, să aveți grijă de nepoței. Că mai știu o lume care plângea după nepoței și când au apărut, aoleu, nu știau cum să... dar fiul dumneavoastră, uitați, anul acesta este... Ce să credeți? Pe o infidelitate din care poate să apară un copilaș. Ia să vedem, fiul dumneavoastră, 1996. El e floare. Deci infidelitatea există, clar. Place lui Gabriel, multe femei, nu una. El merge așa cum e nehotărât, doamna, haideți să înțelegeți. Este un băiat nehotărât, asta pentru că văd o neîncredere foarte mare în el, să știți. Chiar dacă glumește și spune așa lucrurilor glumind, să știți că acolo în interior el, și o să fac un pic legătura cu dumneavoastră, ați fost o mămică un pic cam dură și cumva mai mult ați fost tehnică cu el decât să fie cumva legătura emoțională, legătura de o îmbrățișare. Pui, mami, ai greșit, dar vină încoace că te iubește, mami. Dumneavoastră cumva tot timpul ați spus, dar de ce n-ai luat mai mult de 3? De ce n-ai luat mai mult de 5? De ce n-ai luat mai mult de 10? Și s-a simțit tot timpul tehnicizat de dumneavoastră. Dacă ar fi să vă recomand ceva pentru ca el să reușească să se căsătorească, ar trebui să lucrați dumneavoastră cu energia dumneavoastră și a lui, să se instaleze în sufletul dumneavoastră și a lui iubirea adevărată și ulterior cu siguranță vă promit eu că în ziua numărul 2 se va căsători. Luăm o scurtă pauză și revenim. Pentru cei care sunteți pe frecvențele Radio 96,9 și conduceți, puteți să vă lăsați la numărul de WhatsApp 0735 10 22 10 data de naștere și o întrebare punctuală. Astăzi facem o emisiune mai specială, avem o cărticică, deschidem și intuitiv, da? Vă citim aceste mesaje date de cărticică. Revenim după o scurtă pauză muzicală. Am revenit și mergem mai departe, așa cum v-am spus și înainte de pauză. Astăzi facem o ediție mai specială. Avem o carte pe care o deschidem și vă răspundem la întrebări. Și am aici un mesaj, vă rog frumos, pentru fiica mea Andreea, 28 a 5 81 89, rămâne în relație cu actualul soț cu care are un copil minunat. Haideți să vedem. Doamne ajută. Cineva nu este ascultat. Ea cred că se simte neascultată, Andreea, fiica dumneavoastră. Așa că e nevoie de o discuție cu Andreea. Nu se simte înțeleasă Andreea, ca să știți. Depinde de ea, în sensul că
nu e înțeleasă de soț, nu e înțeleasă de familie. V-aș recomanda să aveți o discuție ca de la mamă la fiică cu ea. 25/7/66, vând apartamentul. Vând apartament, haideți să vedem. 25/7/66, dacă vinde... Este incertă această acțiune a dumneavoastră, deci să spun că e neutru, nu e nici nu, nici da. Domnul sau doamna 25/7/66 e undeva ca și răspuns neutru. Trebuie să faceți altceva sau să faceți mai multe pentru a-l vinde. Vă recomand un program pentru reușită. Mergem mai departe cu mesaje de pe Facebook. Aura Blondina 21/8/69 despre serviciu. Artur, mulțumesc frumos. Iubita, am o rugăminte la tine, Iuliana, aș vrea să-mi dai mesajele care au semne de întrebare, da? Pentru că vreau să răspund la cât mai multă lume, dar vreau acele mesaje care sunt cu semn de întrebare, da? Voi face aia, voi reuși acolo, se întâmplă aia, adică mergem mai departe, da? La Aura Blondina despre serviciu, ce să spun? Trebuie să lăsați în spate soluții vechi, adică strategii vechi. Trebuie să abordați ceva nou, doamna Aura Blondina. Mergem mai departe. Reznic Elena Maria. Bună, băiatul meu, Ciorita Mihai, poate să cumpere casă în Italia, 27/11/93. Va cumpăra casă în Italia Ciorita Mihai, ia să vedem. Șansele sunt mari, doamna Elena Maria, doar că stați un pic să văd la fiul dumneavoastră. 27/11. Are nevoie de sprijin cuiva, are nevoie de mai multă susținere, da? Și la fel vă recomand și dumneavoastră program pentru soluții ca să vină banii mai ușor, ca să poată să facă acest demers mult mai ușor. Bun, mergem mai departe, draga mea Iuliana. Cristina Baboi. 19/6/89, luna iulie mă întorc în România. Vreau să știu dacă este o decizie bună. În România locuiesc în casa cu numărul 1. Ia să vedem. Este o decizie bună să se întoarcă în România, Cristina Baboi. Să vedem. În primul rând, locuința cu numărul 1. În cazul în care sunteți căsătorit, aveți și copii, să știți că automat va trebui remediu, pentru că, sau în cazul în care sunteți singură și doriți să stați singură, numărul 1 vă este ok. Dacă sunteți o familie, să știți că e clar acolo trebuie remediu, pentru că vor începe discuții între voi. Pentru că casa cu numărul 1 dorește să fie acolo doar o persoană, doar un șef. Sau considerați că puteți lăsa unul de la altul. Cartea îmi spune că la început nu va fi atât de ușor și decizia mai trebuie un pic întărită. Mergem mai departe, Iuliana, mulțumesc. Daniela Morariu, 24/4/2009. Maria Mihaela, depresie, ce este de făcut? De acționat, doamnă. Păi haideți să vedem ce spune cartea, dar din punct de vedere... E clar că acolo sufletul e foarte trist, de asta aveți depresie, fie un șoc. Cartea spune să faceți ceva odată pentru totdeauna, să acționați, ca să știți și să... E șansa dumneavoastră să vindecați, dar trebuie să faceți ceva. 2 secunde să mă uit la ceva la dumneavoastră. 24/4/2009. Da. Acesta este blocajul. Dumneavoastră sunteți destin 3. Maria Mihaela e destin 3, da? Fix, ăsta este blocajul sau primul
prima capcană sau primul lucru care clar acea persoană nu este aliniată cu destinul este depresia, da? Destinul 3 egal depresie pe blocaje. Așadar, e clar că acolo există un blocaj. Anul trecut, un șoc, ceva s-a întâmplat și a intrat. Dar vedeți că anul ăsta e un an extrem de important pentru Maria Mihaela. Cum își așează anul acesta, așa va dura 10 ani. Așadar, nu ignorați. Și ce poate să facă Oana cu noi? Doamne? Programe pentru eliminare depresie, programe pentru echilibru emoțional, programe pentru a se repune pe destin și a-și trăi destinul în bucurie, pentru că destinul 3 înseamnă să fie vesel toată viața și să aibă prosperitate și să se bucure de orice moment din viața ei. Atenție, orice răspuns pe care îl primiți de la noi, că e astăzi și în orice episod de emisiune sub denumirea de 63 by Adina și Oana Timofte, să știți că reprezintă doar o informație. Informația este putere, dar aduce succes odată cu acțiunea. Așadar, faceți-vă curaj și spuneți odată pentru totdeauna că vreau să acționez. Că începeți să citiți o carte și să puneți în aplicare acele tehnici pe care le citiți acolo, că apelați la noi prin acele programe, remedii și tot felul de soluții pe care noi le avem în pachetul nostru ca specialiști, că apelați cu totul și cu totul altcineva. Important e să faceți și să acționați, că începeți să vă sfințiți casa, că începeți să vă rugați, că începeți să vă duceți la biserică și că vă împărtășiți. Faceți ceva, oameni buni, acțiunea. Că dacă stăm în fotoliu și ne plângem și doar așteptăm un răspuns odată pe săptămână de la Adina și Oana Timofte, te ajută ca conștientizezi, dar schimbarea de frecvență și schimbarea de viață și succesul la care vrei să ajungi, la acea viață liniștită, cu bucurie, cu sănătate, are la bază acțiunea, are la bază munca, are la bază dorința. Mai departe, Oana. Mai departe, Iuliana. Daniela Neașu, sunt născută pe 14/6, ce mă așteaptă în viitorul apropiat. Haideți să vedem ce spune cărticica. Între timp puteți distribui această emisiune, să știți. Cei cărora v-am spus, cei care sunteți pe live, puteți distribui acest live. Pentru că noi revenim la emisiune și mai răspundem în timpul nostru disponibil și la cei care își lasă data completă de naștere și o întrebare. Dana Neacșu, la dumneavoastră, nu știu, dacă vreți în viitor apropiat să faceți o achiziție mai mare, vedeți că e o pierdere de bani. Fix asta mi-a apărut și mie pe tarot, Oana. Deci grijă la bani în viitorul apropiat, doamna Neacșu. Mergem mai departe. Iuliana. Bună zi! Alexandra Anne Maria Andrei. Pentru Mihnea 19/4/90, copilul meu, Andrei Alexandra Anne Marie, doresc să știu dacă va întemeia familie și va avea copii. Hai să vedem. Deja vă spun din prima, 19 înseamnă lecție karmică exact în sectorul căsătoriei. Asta înseamnă că fetița dumneavoastră sau dumneavoastră trebuie să urmeze anumite programe sau anumite remedii pentru a-și rezolva lecția karmică în sectorul căsătoriei, ca să știți. Mai lasă-mă un pic, Iulie, că vreau să o întreb pe doamna dacă cumva fetița sau pentru Mihnea, băiatul s-a născut cumva cu o lună, 2 înainte de termen? Păi nu înțeleg, pentru Mihnea 19/4, copilul meu, Andrei Alexandra Anne Marie. Dar vreau să știu dacă va întemeia familie și va avea copii. N-am înțeles, doamnă, pentru Mihnea 19/4, copilul meu, Andrei... În fine, cine e născut pe 19/4/90 nu mai contează acum la ceea ce facem noi, prenumele, cel puțin că nu înțeleg. Spuneți-mi dacă s-a născut prematur și spuneți-mi dacă cumva de fiecare dată când începe o relație vine și spune că acea persoană, partenerul, cumva nu înțelege perspectiva, nu face ce spune el sau ea, pentru că apare aici clar o încăpățânare, da? Și o lipsă de a se putea manifesta în echipă. Mergem mai departe. Ioraș Ana, în toamnă vreau să mă întorc în România. Apartament 19, născută pe 7/6/61. E momentul oportun. Apartamentul 19
Vă spun așa cum am spus și celelalte doamne care aveau apartamentul 1, 19, dacă îl adunăm, rezultă ca și cifră 1. În cazul în care sunteți căsătorită, sunteți într-un parteneriat cu cineva, aveți copii, acest apartament nu vă va ajuta în familie, iar vis-a-vis de întrebarea dumneavoastră dacă este oportun să vă întoarceți, îmi arată că veți avea anumite regrete în cazul în care veți face acest lucru. Repetăm, analizele personalizate pot identifica momentul, oportunitatea, beneficiu și ziua, ora, luna, anul în care este avantajos să faceți o mișcare, o mutare, întreprindeți o acțiune. Mergem mai departe, draga mea Iuliana. Puteți distribui acest live dacă doriți și dacă doriți să faceți să fiți îngerii păzitori a altor oameni. Ia să vedem. Iubita, chiar dacă nu sunt date de naștere, nu știu, dă-mi întrebări. Nu au întrebări, bun. Dă-mi așa, chiar dacă nu sunt întrebări, iubita, și efectiv deschid cartea pentru cei cu data de naștere. Am aici Marinela Neacșu cu partenerul dumneavoastră, să fim bine împreună, rămânem până la sfârșitul vieții împreună, ce ne așteaptă? E ok relația noastră? Eu vă spun acum la prima vedere ce îmi spune cartea intuitiv, da? Pentru o analiză personalizată și se cere calmitate și se cere ca cele mai bune decizii din partea dumneavoastră, pentru că se vede o presiune a unei decizii, să o faceți la calm și să o faceți pe teritoriu neutru și în iubire. Pentru că uitați, Daniela Neașcu, născută pe 14/6, aici există într-adevăr triunghiuri amuroase și probabil v-ați certat din cauza asta, iar partenerul 26 la fel cere infidelitate, dar este posibil să existe acolo certuri care au la bază aceste secrete amoroase. Cum o să meargă în casa cu numărul 8, 16, Dumitru Duțu? Ia să vedem. În casa cu numărul 8, vă spun din prima, în cazul în care stați foarte bine din punct de vedere financiar, această casă vă va susține în continuare. În cazul în care, din punct de vedere financiar, a resurselor, a carierei, nu stați prea bine, această casă vă va aduce un pic de problemuțe și vă poate activa agresivitatea. E un număr karmic, așa cum am spus de fiecare dată. 4, 8 sunt numere karmice foarte grele. Oana, vreau să spun ceva. Oameni buni, orice întrebați dumneavoastră, pe partea pozitivă este nu 50%, ci 100% șanse de reușită. Doar că într-o analiză personalizată, vedem acolo clar, identificăm dacă vă ajută numărul 8 la casă, dacă vă ajută energia 16 karmică, dacă v-ați învățat și v-ați integrat lecțiile karmice, dacă totul este curățat. Uitați, chiar înainte de a intra la radio am vorbit cu o prietenă din Spania și îmi spunea: Adina, de jumătate de ani de când a făcut curățarea casei mele cu anumite tehnici pe care ea le-a făcut, crede-mă că mă simt mai bine. E o prietenă la care s-a dus sora noastră și chiar a spus: nu știu ce ai făcut aici, că uite, mă simt cu totul și cu totul altfel în această casă. E important să curățăm casa, e important să curățăm corpul, e important să curățăm mintea, e important să înțelegem că acest an pune foarte mare presiune pe noi, că acest an pune presiune pe noi din punct de vedere a trecutului, a neamului, a strămoșilor și orice situație nerezolvată din trecut va reveni. Va reveni în legătură cu munca, în legătură cu examene, cu actele, cu sănătatea, dar totul este rezolvabil dacă acționați de la primul simptom, de la prima neliniște, de la primul dubiu. Asta încerc să vă îndemn acum. Să înțelegeți că lucrurile pot avea succes în viața dumneavoastră
Toți ne-am născut aici ca să fim fericiți, să avem suflet împăcat, să avem o familie frumoasă, să fim prosperi, să fim în armonie. Dar asta e ideea. Trebuie să trecem printr-un proces. Și fiecare dintre noi avem un proces unic. Și voi alegeți dacă vreți să treceți prin acel proces conștient, armonios sau să-l plătiți cu prețul sănătății, cu prețul pierderilor financiare. Așadar, încercați să conștientizați importanța acțiunii, încercați să conștientizați importanța de a vă descărca sufletul sub o formă sau alta, de a vi-l aduce în lumină, de a vi-l aduce în conexiune cu divinitatea, cu Maica Domnului, cu tot ceea ce înseamnă pozitivitate. Dumnezeu va vorbi în acest an pentru noi, pentru fiecare dintre noi, sub diverse forme, în funcție de ceea ce avem fiecare de rezolvat. La unii prin familie, la unii printr-o boală, la unii printr-o pierdere de servici, la alții printr-un câștig, la alții printr-o căsătorie, la alții printr-un divorț, la alții printr-o sarcină, la alții printr-o pierdere de sarcină. Important să ne întoarcem să vedem de câte ori s-a repetat acest scenariu, de câte ori s-a repetat pozitivul, de câte ori s-a repetat negativul, de câte ori am integrat lecția sau nu am integrat lecția după ce s-a repetat ceva în viața mea, am înțeles ceea ce trebuie să schimb, am înțeles că a da vina pe ceilalți și a regretat ce am decis în trecut nu mai servește, am înțeles că a ridica ochii către propria mea oglindă și către a mă vedea cu adevărat poate fi răspunsul cel mai benefic pentru fiecare dintre voi. Și haideți să vă dau o provocare până vinerea viitoare. Vreau să schimbați ceva în viața voastră, să aduceți un plus vieții voastre. Adică, nu știu, hai să facem ceva. Schimbați un lucru, oricât de mic, bineînțeles, pe partea pozitivă, adică ceva, nu știu, nu ascultam melodii dimineața care să mă bine dispună. Încercați să vă treziți cu o melodie care să vă conecteze la frecvențe pozitive. Încercați în momentul în care vă treziți să vă spuneți ceva pozitiv. Încercați în momentul în care vă certați cu cineva să-l îmbrățișați sau efectiv să binecuvântați persoana respectivă. Încercați să faceți schimbări mici, permanente, să vedeți cât de important este pentru sănătatea și pentru sufletul vostru. Și cu astea fiind spuse, vă îmbrățișez, vă urez un weekend binecuvântat, minunat, magic. Vă îmbrățișez. Eu sunt Adina Timofte, specialistă în numerologie, și sora mea, Oana Timofte, specialistă în numerologie și astrologie. Dacă doriți să fim ghizii dumneavoastră, ne puteți găsi pe Adina Timofte Numerolog pe TikTok, Instagram, Facebook, pe contul de YouTube Gemenele Timofte și Oana Timofte Numerolog, TikTok, Facebook, Instagram. Suntem aici pentru voi. Cei care doriți analize personalizate sunt contra cost, ne puteți scrie pe WhatsApp, ne găsiți numerele noastre de telefon și intrăm în contact și dacă considerați că suntem cei care vă putem aduce lumină, vă acceptăm cu mare drag. Până vinerea viitoare, Doamne ajută la toată lumea! 63 by Adina și Oana Timofte.